către Tine auzi-mă. Doamne ajută și bine v-am regăsit la emisiunea noastră duminicală, cu care sper că v-ați obișnuit deja și de unde sper că și învățăm măcar câteva lucruri bune care să ne ajute în viața noastră de zi cu zi, atât cea duhovnicească cât și cea materială. Duminica de astăzi, a 22-a după Rusalii, ne pune în față o pildă rostită de Mântuitorul, și anume pilda bogatului nemilostiv, nemilos, și a săracului Lazar. Așa cum v-am obișnuit, o să dăm citire Evangheliei, iar apoi o să încercăm să desprindem câteva învățături utile pentru noi toți, pentru viața noastră de zi cu zi. Evanghelia este de la Luca, capitolul 16. Era un om bogat, care se îmbrăca în porfiră și în vison, veselindu-se în toate zilele în chip strălucit. Iar un sărac, anume Lazar, zăcea înaintea porții lui plin de bube, poftind să se sature din cele ce cădeau de la masa bogatului. Dar și câinii venind, lingeau bubele lui. Și-a murit săracul și a fost dus de către îngeri în sânul lui Avram. A murit și bogatul și a fost înmormântat. Și Niriad, ridicându-și ochii, fiind în chinuri, el a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul lui. Și el strigând a zis: Părinte Avrame, fie-ți milă de mine și trimite pe Lazar să-și ude vârful degetului în apă să-mi răcorească limba, căci mă chinuiesc în această văpaie. Dar Avram a zis: Fiule, adu-ți aminte că ai primit cele bune ale tale în viața ta și Lazar de asemenea pe cele rele, iar acum aici el se mângâie, iar tu te chinuiești. Și peste toate acestea între noi și voi s-a întărit prăpastie mare, ca cei care voie să treacă de aici la voi și să nu poată nici cei de acolo să treacă la noi. Iar el a zis: Rogu-te, dar, părinte, să-l trimiți în casa tatălui meu, căci am 5 frați, să le spună lor acestea, ca să nu vină și ei în acest loc de chin. Și a zis Avram: Au pe Moise și pe proroci, să asculte de ei. Iar el a zis: Nu, părinte Avrame, ci dacă cineva dintre morți se va duce la ei, se vor pocăi. Și a zis Avram: Dacă nu ascultă de Moise și de proroci, nu vor crede nici dacă ar învia cineva dintre morți. O evanghelie destul de lungă și plină de înțelesuri, care necesită toate o anumită interpretare în duhul Sfinților Părinți, în duhul patristicii noastre ortodoxe și nu așa oricum, după cum îl taie pe cineva capul. Deschide Biblia, citește și înțelege cum vrea el. Să procedem așadar la descifrarea Evangheliei de astăzi. Ea începe frumos povestirea. Da? Era un om bogat care se îmbrăca în porfiră și în vizon, veselindu-se în toate zilele în chip strălucit. Porfira și vizonul erau distincțiile, sau mă rog, semnele distinctive ale bogăției, ale averii, ale poziției sociale, dacă vreți, că nu oricine în Vechiul Testament se îmbrăca în porfiră și vizon. Porfira era un material textil foarte scump, de culoare roșie, vișinie, pe care nu și-o permiteau decât cei bogați. De asemenea, vizonul, plana de vizon, era ceva foarte scump și un semn, repet, al aristocrației, al bogăției, al opulenței, al stării sociale înalte. Cam cum ar fi astăzi mărcile de, eu știu, poșete, pantofi, costume și așa mai departe, casele de modă cele mai scumpe, un simbol al bogăției. Observăm că bogatului nu îi se dă numele. Este un bogat oarecare, ca toți bogații lumii, sau pentru care contează porfira, vizonul, marca socială, eticheta bogăției, eticheta poziției înalte, care, ca și cei de astăzi, de pe pozițiile cele înalte, se veselea în fiecare zi, da? Veselindu-se în toate zilele în chip strălucit. Probabil o ținea dintr-un chef într-altul, dintr-o petrecere într-alta, nu avea nicio grijă. Toate cele materiale îi erau asigurate, iar el își desfăta trupul, simțurile, cu tot ceea ce însemna plăcere, cunoscută în vremea respectivă. Probabil că astăzi ar fi avut la dispoziție mult mai multe mijloace să-și întrețină aceste simțuri la cote maxime. Iar un sărac, anume Lazar,
zăcea înaintea porții lui plin de bube. Vedeți, săracului îi se dă numele. Nu neapărat că pe săracul respectiv l-ar fi chemat Lazar, ci pentru că Lazar, în traducerea, sau mă rog, Lazar vine din cuvântul evreiesc, din numele evreiesc Eleazar, care se tâlcuiește ajutorul meu este Dumnezeu. Așadar, Lazar, ca nume, în poporul nostru și în general, în toată ortodoxia, în toată creștinătatea, vine din ebraicul Eleazar, care se tâlcuiește Dumnezeu este ajutorul meu. Și vrea să zică Hristos prin asta, dând numele de Lazar acestui sărac, că ajutorul oricărui om aflat în neputință, iată, plin de bube zăcea înaintea porții bogatului nemilostiv, adică nu avea nicio stare de sănătate foarte bună, probabil mizeria în care trăia și foametea și toate celelalte i-au decimat și sănătatea, astfel încât el era bolnav, plin de bube. Dar pentru orice sărman, sărac, bolnav, neputincios și așa mai departe, Dumnezeu este ajutorul lui. Ei toți sunt Lazarii zilelor noastre. Așadar, bogatul nu contează cu numele, iar Lazar reprezintă pe toți săracii și neputincioșii zilelor noastre, a căror ajutor nu este altcineva decât Dumnezeu. Și ne zice Evanghelia că acest sărac Lazar poftea să se sature din cele ce cădeau de la masa bogatului, adică din resturi pe care le aruncau. Dar și câinii venind, lingeau bubele lui, nimeni nu-i dădea să mănânce, nici măcar din resturi. Așadar, atât de nemilostiv, de nemilos era acest bogat, atât de egoist, atât de închis în el însuși, în plăcerile proprii, încât îl desconsidera cu totul pe cel pe lângă care trecea zilnic. Intra în casă, ieșea din casă, îl vedea zilnic acolo, zi și noapte poate, la poarta acestui bogat, așteptând un gest de binefacere, un gest de milostenie, pe care, iată, bogatul nesimțitor și cu totul egoist nu-l făcea. Mai milostivi erau câinii, care, iată, ne zice Evanghelia, veneau și încercau să ajute și ei. Cum se pricepeau? Lingeau bubele săracului. Cu toții știm că animalele, când ne simt în suferință, câinii în special, dacă ne simt în suferință, vin și încearcă să se facă utili. Să, nu știu, simt suferința umană și încearcă și ei să o aline cum pot. Iată, lucrul acesta este spus până și în Evanghelie. Câinii, mai miloși, iată, animalul din fire decât bogatul Lazar, veneau și lingeau bubele. Făceau și ei ce puteau. Îl ajutau măcar cu ce puteau. Deci aceasta este episodul terestru. Bogatul, nemilostiv, nesimțitor, ca să nu zic nesimțit, cum sunt bogații, mulți dintre bogații zilelor noastre, săracul Lazar așteptând un gest de milostivire, care nu mai venea. Episodul terestru se termină și începe episodul ceresc. Și-a murit săracul și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. A murit și bogatul și a fost înmormântat. Iată ce diferență! Sufletul săracului a fost dus de către îngeri. În învățătura noastră creștin-ortodoxă, așa mărturisim că la moartea noastră, la despărțirea sufletului de trup, și asta afirmă toată slujba înmormântării, dar și rugăciunile de dinainte ale noastre din timpul vieții, pentru sfârșitul bun al vieții noastre, cerem ca la sfârșitul vieții noastre să știm, să fim în deplină cunoștință și rugăm pe bunul Dumnezeu ca să-și trimită îngerii să ducă sufletul nostru în împărăția Lui. De unde avem această credință? Iată, tocmai din Evanghelia de astăzi. A murit săracul și a fost dus de îngeri, cuvinte rostite de către Mântuitorul. Nu de către un medic, de către un om de știință, eu știu, de către un cleric, de către un ierarh, care pot fi acuzați, eu știu, de invenții omenești. Și această afirmație este rostită de Mântuitorul, că sufletul a fost luat de îngeri și dus în sânul lui Avram. Ce-i sânul lui Avram? Că avem și noi proverbul românesc. Ăla o duce bine, e ca în sânul lui Avram. Este o stare de bine, de fericire, un loc al raiului, pentru că spune Hristos, în casa Tatălui meu multe locașuri sunt. Așadar, ceea ce noi creștinii numim rai, sunt niște locuri și niște stări în apropiere de Dumnezeu, în funcție de disponibilitatea pe care am avut-o și noi în această viață de a fi cu Dumnezeu.
mai cinstiți, mai corecți, credincioși sau dimpotrivă mai puțin din toate acestea. Iar sânul lui Avram este un loc plin de binecuvântare și de fericire și de bucurie veșnică. De unde această credință cu sânul lui Avram? Pentru că în Vechiul Testament, când Avram a fost scos din țara lui și dus în pământul făgăduinței și a făcut ascultare către Dumnezeu, Dumnezeu îi promite: te voi face tată a multe popoare. Și din el, din patriarhul Avram, a răsărit practic tot neamul iudaic, dar datorită faptului că Hristos a fost din neamul iudaic și că avem o ascendență în Vechiul Testament, și noi creștinii, acele multe popoare din acea promisiune, suntem urmașii lui Avram. În sânul lui Avram, așadar, sunt cei care au crezut și care și-au trăit viața în conformitate cu Vechiul Testament, iudeii care nu cred în Hristos, iar noi în conformitate cu poruncile evanghelice și cu toată tradiția noastră creștină, patristică. Sânul lui Avram este așadar o stare de bine, o stare de fericire în care nu mai ai nevoie de nimic. De aia se și spune în popor: o duce ca în sânul lui Avram. În sânul lui Avram nu mai ai nevoie de nimic. Aceasta este, repet, credința noastră. Iar despre bogat se zice: a murit bogatul, iertați-mă, și a fost înmormântat. Adică, vedeți și aici diferența. A murit săracul și a fost dus de îngeri. Adică săracul era suflet. Era mult mai important sufletul lui decât trupul. El a dat multă importanță sufletului decât trupului și a trăit viața în credință, probabil, în așteptarea împărăției lui Dumnezeu. Așadar a fost mult mai mult suflet decât trup. Și acel suflet a fost luat de îngeri și dus în sânul lui Avram. A murit bogatul și a fost înmormântat, deoarece trupul, căruia bogatul i-a dat cea mai mare importanță în viața pământească, se dă pământului. Cum se dau trupurile noastre ale tuturor când murim pământului. Cum zice la facere: din pământ ai fost luat și în pământ vei merge. Sau, la slujba mormântării. Cu alte cuvinte, suntem trup, suntem pământ, suntem elemente chimice, doar pentru astea trăim? Atunci mergem și după noi rămâne trupul. Sufletul este neimportant, ca să zic așa, pentru noi. Așadar, dacă noi nu-i dăm importanța cuvenită, nici Dumnezeu nu-i va da importanța pe care până la urmă noi nu ne-am dat-o. Și ne spune un Sfânt Părinte că de fapt raiul și iadul, despre care este vorba în această Evanghelie, sunt două locuri și două stări pe care noi înșine ni le agonisim în această viață. Nu ne judecă Dumnezeu. Dumnezeu pur și simplu verifică, dacă vreți așa, un termen mai omenesc, acea carte despre care spun Sfinții Părinți a vieții noastre, în care sunt trecute momentele bune, momentele rele, neputințele, păcatele, patimile, lucrurile bune, lucrurile frumoase. Acea balanță, ca să zicem într-un termen contabil, deși este poate puțin forțată, cu siguranță puțin forțată comparația, că nu suntem așa ca într-o balanță cu plusuri și minusuri. Că o pocăință foarte mare și adâncă poate să anuleze balanța negativă, chiar dacă faptele noastre bune nu sunt foarte multe. Dar cert este că noi ne așternem unde vom trăi în veșnicie, după cum ne trăim viața aceasta pământească. Ne așternem să fim în împărăție, adică în rai, în sânul lui Avram, iată, sau în alte locașuri ale raiului, sau dimpotrivă, alegem să nu fim în rai și atunci plângem după trupul cel înmormântat, sau după care plângea, iată, și bogatul. Și în iad, ne spune foarte clar, da? Versetul următor: a fost înmormântat trupul, dar sufletul unde a ajuns? În iad. Și în iad, ridicându-și ochii, fiind în chinuri, el a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul lui. Care sunt chinurile? Că Evanghelia este foarte plină de comparații. Ghena focului, plângerea și scrâșnirea dinților, văpaie, foc, chinuri. Toate acestea sugerează o stare de total disconfort, de durere, de suferință. Este vorba, iată, în Evanghelia noastră de astăzi, de fiind în chinuri, îl roagă
pe Avram, părinte Avram, acum îl recunoaște că e părinte, să-i fie milă și să trimită pe Lazar să-și ude vârful degetului în apă și să-i răcorească limba, căci, atenție, mă chinuiesc în această văpaie. Deci resimțea acea stare din iad ca pe un foc, ca pe o văpaie, ca pe o căldură insuportabilă și avea nevoie să se răcorească, nu mai putea să suporte acele chinuri. Ce face bogatul? Strigă la părintele Avram. Îl recunoaște. Pe cine? Pe Avram, pe care probabil toată viața lui l-a ignorat. Fiind un om bogat, cu siguranță era și educat. Avea cunoștință despre legea Vechiului Testament, despre toate prescripțiile, după cum vom vedea la sfârșitul Evangheliei, despre Moise, despre proroci și așa mai departe. Dar având bogăție și fiind robit total simțurilor lui, cele 5 pământești, a ignorat și pe Avram și pe toți ceilalți profeți ai Vechiului Testament. Faptul că îl recunoaște înseamnă că îl cunoștea din viață. Părinte Avrame, fie-ți milă de mine și trimite pe Lazar să-mi răcorească limba, că mă chinuiesc. Avram zice, fiule, adu-ți aminte că ai primit cele bune ale tale în viața ta și Lazar asemenea pe cele rele. Iar acum aici el se mângâie și tu te chinuiești. Ce înseamnă cele bune și cele rele în această Evanghelie? Înseamnă că s-a desfătat bogatul considerând că ceea ce avea el era supremul sau lucrurile cele mai importante și singurele pe care le poate primi un om și de care se poate bucura un om. Plăcerile, bogăția, petrecerile, mâncarea, băutura, distracțiile într-un cuvânt. Tot ceea ce ne înconjoară sub acest termen de distracție, entertainment. Adică pierderea vremii până la urmă ca să ne satisfacem simțurile, plăcerile care ne vin prin simțuri. Acestea le considera bogatul ca fiind bune. Și iată, Avram îi confirmă, tu le-ai considerat pe acestea bune și le-ai primit în viața ta. Iar Lazar pe cele rele, pe care tu în viața pământească le-ai considerat rele, sărăcie, boală, neputință, toate celelalte pe care, iată, bogatul le considera rele. Și până la urmă, ca oameni fiind, toți le considerăm rele. Nu ne convine să fim în acele stări. Nici în sărăcie, nici în boală, nici în neputință. Nimic din toate acestea nu fac bine sufletului care este depărtat de Dumnezeu. Dar un suflet care este apropiat de Dumnezeu, ca al acestui sărac, Lazar, adică ajutorul meu este Dumnezeu, poate, la un moment dat, cu ajutorul lui Dumnezeu, să treacă peste ele și să le perceapă ca pe niște rele necesare în procesul de mântuire. Pentru el, nu pentru toată lumea. Iar acum, aici el se mângâie, iar tu te chinuiești. El se mângâie pentru că în toată atitudinea lui din viața terestră, din viața pământească, el nu a cârtit împotriva lui Dumnezeu. Nu l-a judecat pe Dumnezeu. Nu i-a imputat faptul că e sărac, că e bolnav și că nu se milostivește de el nimeni, că e înfometat. N-a pus acest lucru pe seama lui Dumnezeu. Mi-a dat Dumnezeu sărăcia, mi-a dat Dumnezeu boala, mi-a dat Dumnezeu, mi-a dat. Și atunci eu mă revolt. Și nu le primesc pe acestea și mă revolt împotriva lui Dumnezeu. Dimpotrivă, el a primit cu resemnare și cu credința că Dumnezeu este mai presus decât toate. Și pentru această credință și această resemnare și tărie de caracter pe care a avut-o să-și ducă cele rele pământești, acum se mângâie. Iar tu te chinuiești, zice bogatului, pentru că tu n-ai avut nicio grijă și nicio treabă de sufletul tău, ci toată viața ta te-ai preocupat de trup și de plăcerile pe care ți le poate da trupul și lumea înconjurătoare. Și atunci, dacă sufletul nu l-a cunoscut pe Dumnezeu, cum poate acum să se mângâie fiind cu Dumnezeu? Până la urmă, acea teorie pe care am enunțat-o mai devreme, că noi ne așternem raiul sau iadul, este de fapt înțelegerea și acceptarea în viața noastră a lui Hristos Mântuitorul și a tuturor celor dumnezeiești. Trăim în viața aceasta cu Dumnezeu, îl cunoaștem, ni se face cunoscut datorită vieții curate pe care o ducem, păi îl vom cunoaște și dincolo, îl vom recunoaște și El ne va recunoaște pe noi. Și ăla este raiul. Aici nu vrem să știm de Dumnezeu, îi întoarcem spatele, ba mai și acuzăm de anumite lucruri care se întâmplă în viața noastră, normal că plecăm dincolo și nu-L vom recunoaște.
Sau mă rog, atunci îl vom recunoaște, dar va fi prea târziu. Nu vom ști cum să relaționăm cu El. N-am învățat încă din această viață să ne construim relația cu Dumnezeu pe care să o desăvârșim dincolo. Neștiind cum să ne purtăm cu El, ne vom purta ca și cu trupul nostru. Ori asta nu se poate dincolo, pentru că Dumnezeu este Duh. Dumnezeu nu este trup. Trupul îl abandonăm aici. Și dacă vrem să trăim veșnic împreună cu Dumnezeu, atunci trebuie să ne obișnuim sufletul să trăiască împreună cu Dumnezeu. Și zice, și dacă aș vrea să fac acest lucru, spune părintele Avram, peste toate acestea, deci dincolo de faptul că tu ți le-ai luat pe ale tale, cele bune aici și acum te chinuiești, și Lazar exact pe dos se mângâie în sânul Avram, chiar dacă n-ar fi așa și s-ar putea într-o oarecare măsură hai să facem un schimb de experiență, adică vine Lazar acolo, te răcorește, mai vezi și tu cum e raiul, vede și el cum e iadul și așa mai departe. Peste toate acestea, zice, între noi și voi s-a întărit prăpastie mare, ca cei care vreau să treacă de aici la voi să nu poată, nici cei de acolo să treacă la noi. Să nu vă închipuiți că este o prăpastie, așa cum vedem în filme, peste care trec alpiniștii într-un fel sau altul. Și această prăpastie, care este între iad și rai, este prăpastia pe care noi o săpăm, așa cum am spus, în viața noastră. O săpăm pentru că în jurul nostru, dacă vreți, în jurul egoismului nostru, săpăm zi de zi o prăpastie peste care noi nu putem trece spre a-l ajuta pe cel în nevoie de lângă noi și el, cel de lângă noi, nu poate ajunge la noi. N-are cum să treacă prăpastia asta pe care egoismul nostru o sapă și o sapă zi de zi, din ce în ce mai adânc. Ori această prăpastie este trecută și dincolo în egală măsură. Dacă aici n-am putut să trecem peste egoismul nostru, nici într-un caz nu ne va schimba moartea. N-are cum. Sufletul pleacă, sau mă rog, sufletul împreună cu tot bagajul nostru psihoemoțional pleacă așa cum am trăit în această lume. Dacă am trăit egoiști plecăm dincolo. Dacă am trăit altruiști plecăm dincolo. Iar, repet, această prăpastie este prăpastia egoismului și a nepăsării față de cel de lângă noi. De asta nu pot trece, iată, în rai dintr-o parte într-alta, din rai în iad și viceversa. Nu pot trece pentru că egoismul nu dă voie omului care ar vrea. Este prăpastia pe care el singur și-a săpat-o. Este o întâmplare foarte frumoasă în Pateric, care spune cam așa. Tot așa, un bogat, un egoist din lumea aceasta a murit, s-a dus în iad și acolo se tot ruga, Doamne scapă-mă, Doamne scapă-mă, Doamne scapă-mă de aici, că nu mai rezista. Și zice Dumnezeu, bine, uite, mai ai de stat o perioadă de timp, dar după perioada asta a trimis pe înger să-i spună, îți voi trimite o frânghie, pe care tu prinde-te cu mâinile și ieși de acolo. La vremea cuvenită îi trimite frânghia și se apucă egoistul, bogatul, să se ridice pe frânghie. Și la un moment dat vede că frânghia se tot subțiază, devine din ce în ce mai subțire, a ajuns foarte, foarte subțire. Și nu înțelegea de ce. Și se uită de desubt, sub el, și vede o mulțime de alții care se cățărau și ei pe frânghie. Și în acel moment se apucă și îi bate cu picioarele. Dați-vă jos! Este doar a mea. Mie mi-a adus-o îngerul. Nu are niciun sens să o împart cu voi. Este salvarea mea și numai a mea. Dați-vă jos! Că se rupe și nu mai ajung sus. Și în momentul acela se rupe într-adevăr frânghia și el ajunge înapoi și îi spune îngerul, n-ai înțeles nimic. Ce frânghia nu s-ar fi rupt, dar tu n-ai reușit să treci peste egoismul pe care l-ai avut în toată viața ta. Ai vrut ceva doar pentru tine. N-ai putut să-i ajuți și pe ceilalți care erau în aceeași nevoie ca și tine. Cam așa este cu raiul și iadul. Și totul vine de la mândria noastră, de la egoismul nostru, care ne ține departe de Dumnezeu, care ne ține departe de oameni și care până la urmă aici să construiește ziduri în jurul nostru și dincolo aceste ziduri se transformă în prăpastie și nu putem trece la Dumnezeu, n-avem cum. Și a zis iar, rogu-te, dar părinte, să-i trimiți în casa tatălui meu, că am 5 frați, să le spună lor acestea să nu vină și ei aici. Și a zis Avram, nu, au pe Moise și pe proroci. Adică, pentru ce? Așa cum tu știai de Moise, de proroci, de toată legea, și ei știu.
să dea atenție acelora și atunci nu vor veni la chinuri. Și ce răspunde bogatul? Nu, părinte Avrame. Numai dacă cineva dintre morți se va duce la ei, se vor pocăi. Adică degeaba-i legea. Cum zice și astăzi multă lume. Cine s-a întors de acolo? Nu s-a întors nimeni din morți ca să ne spună cum e acolo. Sunt povești vânătorești, sau științifico-fantastice. Și Scriptura, și credința, și tradiția, și tot ceea ce înțelegem noi sau ce ni se spune despre viața de dincolo. Sunt povești neverificate de nimeni. Dar dacă s-ar întoarce cineva, zice bogatul, atunci se vor pocăi. Și ce răspunde Avram? Dacă nu ascultă de Moise și de proroci, nu vor crede nici dacă ar învia cineva dintre morți. De ce se termină așa Evanghelia? Pentru că dacă ne uităm în jurul nostru, la cele aproape 7 miliarde de acei aproape 7 miliarde de oameni cât suntem pe pământul acesta, câți cred în învierea lui Hristos? Câți sunt creștini cu adevărat? Câți își schimbă viața după Evanghelie și după învățătura noastră creștină? Foarte puțini. Procent raportat la cât suntem în această lume. Credem într-un Dumnezeu frumos, impersonal, undeva sus, o energie creatoare, dar în Iisus Hristos, cel răstignit și înviat, prea puțini cred cu toată tăria. Așadar, nici această dovadă că s-a întors cineva din morți nu a fost primită de o bună parte a lumii. Iar concluzia părintelui Avram din această parabolă este: au pe Moise și pe proroci. Noi avem mai mult decât atât. Avem Evangheliile, îl avem pe Mântuitorul și toată învățătura creștină. Dacă nu credem în acestea, n-are niciun sens să discutăm despre ceea ce se întâmplă dincolo. Dar să ne ferească bunul Dumnezeu ca necredința noastră de aici să ne treacă în partea iadului, acolo unde prăpastia și văpaia și toate sunt adânci și de nesuportat. Așadar, din Evanghelia noastră de astăzi, atât ar trebui să înțelegem. Dăruirea către ceilalți, deschiderea noastră către ajutorarea celorlalți și primirea cu toată inima a Evangheliei, a învățăturilor creștine, singurele care ne pot duce și pe noi în sânul lui Avram, în raiul lui Dumnezeu. Până duminica viitoare, vă doresc să aveți o săptămână binecuvântată și închei prin a vă spune și a vă invita la 2 evenimente mari care vor avea loc în săptămâna aceasta. Și anume, primul dintre acestea este în data de 6 noiembrie, joi, după masa, la ora 5, la ora 17, la Casa de Cultură, Centrul Cultural Drăgan Munteanu din Deva, va avea loc o conferință a părintelui Zaharia Zaharu de la Mănăstirea Sfântul Ioan Botezătorul din Essex, unul dintre ultimii mari duhovnici ai lumii, următor al Sfântului Sofronie de la Essex și al Sfântului Siluan, Atonitul. Este o conferință în limba engleză care va fi tradusă în timp real și va fi unul dintre puținele momente de învățătură autentic ortodoxă rostită de către un mare duhovnic și un mare trăitor al ortodoxiei autentice. Cel de-al doilea eveniment este vizita preafericitului Părinte Patriar în județul Hunedoara, care va începe în data de 7 noiembrie la ora 5 după masa la Catedrala Sfântul Nicolae. Vine Părintele Patriar însoțit de un sobor de erari și împreună cu moaștele Sfântului Constantin Brâncovianu. Va rămâne până în data de 8 după masa, la noi în eparhie, în județul Hunedoara, de sărbătoarea Sfinților Arhangheli, adică în 8 noiembrie, va târnosi biserica cu hramul Nașterea Maicii Domnului din protopopiatul Deva, din orașul Deva, biserica din Micro, cum o cunoaștem noi, și este un eveniment la care ar fi frumos să participăm, pentru că până la urmă este prima biserică târnosită de un patriarh în județul nostru. Cu acestea vă las în compania, ca să zic așa, deși nu-i companie, liturghiei, sper, adică vă invit să participați cu toții la Sfânta Liturghie, de unde ne vine adevărata învățătură, nu de la oameni, ci direct de la Dumnezeu. Doamne ajută! Amin. Doamne, strigat-am către Tine,